Ne-ai trecut cu încredere pragul, știind că în Sun Plaza te așteaptă oaza ta însorită de relaxare și distracție. Ne-ai fost alături chiar și atunci când te-ai lovit de barierele ce despart noua zonă de shopping pe care o pregătim pentru tine. Pentru că ne-am dorit să îți oferim o experiență de senzație, am transformat fiecare obstacol într-o nouă oportunitate. Oportunitatea ca noi să-ți oferim un nou nivel de relaxare Sun Plaza. Acum ne găsești cu acces mai facil de la metrou și din parcare, un culoar mai eficient, noi magazine și un spațiu mai încăpător pentru 3 dintre magazinele tale preferate: H&M, C&A și BBT. Ți-ai dorit LC Waikiki, Pandora, Gloria Jeans, NYX Professional Makeup, Tezio, Lego și Pepco, iar noi am făcut totul pentru a-ți împlini dorințele. Și chiar mai mult de atât, te invităm să le descoperi pe toate. Instalațiile de artă urbană îți vor fi ghid printre momentele inedite de relaxare și shopping din noua dimensiune Sun Plaza. Operele artistului Peter Kogler, peretele decorat cu linii vibrante și tornada de lumină care atrage ca într-un vârtej privirile, sunt doar 2 dintre proiectele care ne arată că arta se poate manifesta direct în viața de zi cu zi. Sun Plaza, așa cum o știi, va mai suferi câteva mici modificări, dar după cum te-am obișnuit, la noi schimbările ascund surprize și dorințe împlinite. Încă puțină răbdare și noua ta destinație de senzație va fi complet dezvăluită în martie 2018. Rămâi alături de noi!